Bună ziua, dragilor! Astăzi vreau să vă prezint o nouă achiziție. Aparatul de sudat ProMig 100. Un aparat ce folosește tehnologia MIG. Fără gaz suplimentar. Aparatul ca atare vine cu așa zisă mască de protecție, pe care nu vă sfătuiesc să o folosiți. Mai bine faceți o comandă separată. Are o sticlă frumos ambalată. Care vine în lăcașul ei. Un mâner ce se introduce înăuntru și culisează înspre sus. O perie care, la fel, mai bine nu o folosiți, cu un ciocănel Acum să trecem la aparatul propriu-zis. Se deschide prin mutarea unei siguranțe. Iar înăuntru avem dispozitivul care va ține bobina. Sârma flux care vine împreună cu aparatul, dar din mai multe surse se zice că nu e bine să o folosiți, nu o să aveți rezultatele scontate. Este o sârmă cu diametru de 0,9 mm, puțin mai mare în diametru decât ce avem noi nevoie. Și pentru motivul ăsta eu am achiziționat această sârmă. Este de 0,8, marca Telvin, și cu asta se zice că ați avea rezultate mai bune decât cu cea care este în pachet. Bun, să deschidem sârma, care este ambalată hermetic.
Cam așa arată. Mare atenție când o desfaceți, să nu se desfășoare de pe rolă. Avem aici sârma. După cum se vede, un capăt e prins sub etichetă deasupra. O tragem afară, cu grijă să nu o scăpați. Am rupt un capăt să fie drept, să nu aibă îndoituri. Se așează cu eticheta în jos. De ce? Fiindcă se va debobina așa și trebuie să intre exact în acest ghidaj. Se ridică ghidajul. Aici avem un rulment care va presa sârma pe rotorul ce face debobinarea. Așezăm bobina la locul ei. Se introduce capătul în ghidaj. Mare grijă să intre al doilea capăt în orificiul de înaintare. De la acest dispozitiv se strânge bun. Mai avem aici o siguranță, un arc și două duze care sunt, bănuiesc, de 0,8, o duză de 1, iar cealaltă de 0,8. Se așează flanșa aici. Arcul și piulița de plastic cu piulița de metal care vine deasupra. Se înfiletează până simțim că se împotrivește.
Cordonul se întinde pentru a facilita înaintarea sârmei. Deși nu permite împingerea cu mâna, deși în cartea tehnică spune că așa ar trebui făcut, vom băga acum aparatul în priză. Și vom încerca să alimentăm sârma cu ajutorul pistoletului. I-am dat drumul. Vom acționa pistoletul să vedem dacă va înainta sârma sau nu. Se vede mișcare acolo. Înaintează. Rețineți. Încercați să țineți cablul cât mai întins. Vom da jos duza de pe capăt pentru a facilita ieșirea cablului. Se desface. După care se acționează butonul pentru înaintarea sârmei, pe care așteptăm din moment în moment să o vedem apărând pe capătul pistoletului. O simt deja la mână. Și a apărut. Se montează duza la loc. O și strângem puțin. Nu foarte mult. După care montăm protecția. Și suntem gata de lucru. Acum, aparatul fiind pregătit pentru sudare, verificăm să fie
suficient de strâns ghidajul. Se observă că roata dințată este setată pe 0,8. Sunt două caneluri, cea de jos e pentru 0,6, iar cea de sus e pentru 0,8. Sârma folosită fiind cea de 0,8. Rămâne așa cum este. Să vedem partea din față. Aici avem butonul de pornire. Acesta este reglajul pentru viteza sârmei. Indicat este să fie undeva între 2 și 3. Iar reglajele pentru amperaj avem o plajă între 48 de amperi și 90. Care se vor folosi în funcție de grosimea tablei care va fi sudată. Aici sunt treptele de putere, minim, maxim, 1, 2. Fiind vorba de tablă subțire, setările vor fi undeva la minim cu 1, iar la tablele mai groase, maxim cu 2. Acest aparat este unul din multiplele lucruri care aveți nevoie pentru a construi sobe rachetă metalice. Sârma care vine la pachet o puteți ține ca rezervă, nu indica să lucrați cu ea. Dozele de rezervă, una de 0,8 și una de 1. Nu e mare lucru dacă se vor duce, fiindcă să mai puteți face comandă, se găsește pe EMAG. Bobina care e înăuntru, adică aceasta, este bobina Telvin care vine ambalată în folie de aluminiu pentru a păstra cât mai bine praful flux care este împreună cu această sârmă. Eu am mai achiziționat și un vinclu magnetic de 30, 45, 60, 75, 90 și 135 de grade. Să sperăm că vom vedea cât mai multe materiale
video folosind acest aparat. Vă mulțumesc pentru atenție.